Chiar dacă șoferul nu avea viteză, femeia a fost grav rănită. Conducătorul auto a sunat imediat la 112 și un echipaj de la ambulanță a ajuns în câteva momente la fața locului pentru a-i acorda îngrijiri medicale bătrânei. Chiar dacă a fost transportată de urgență la spital, femeia a decedat în mâinile medicilor. Un bărbat de 44 de ani a efectuat manevra de mers înapoi cu autoturismul său pe strada 1 decembrie 1918, moment în care a surprins și accidentat o femeie de 74 de ani care se afla pe partea carosabilă. Din nefericire, în urma acestui eveniment, femeia a decedat. Polițiștii de la rutier au deschis o anchetă pentru a stabili cu exactitate împrejurările în care a avut loc accidentul. Poliția rutieră a întocmit un dosar de cercetare privind infracțiunea de utilizare din culpă, urmând ca la finalizarea acestuia să fie înaintat parchetului de transport de către Galați cu propunerile corespunzătoare. În timpul audierilor, șoferul le-a povestit polițiștilor că nici nu a observat-o pe bătrâna care se plimba haotic în mijlocul străzii.